luat așa din mama de mulți persoane și tocmai o persoană dacă la început e puțin mai așa, ok, așa e ea, nu a fost falsă, dar după aia eu asta mă gândesc tot timpul, băi, dacă joacă teatru. Și după aia mi-e foarte greu să mai... Eu nu pot să mă gândesc așa, dacă joc teatru. Eu pot să mă gândesc, Eu pentru că mă gândesc eu dacă joc teatru. eu am văzut oameni care pot să se prefac pur și simplu. Da, dar nu pot să te gândești acum la tot. Știu că nu e bine așa să fii încrezător. Nu e bine să fii încrezător. Că și eu eram la fel, așa, și proastă și naivă. Dar nu pot să mă cred. Și de la mine. Și după aia mă mai trezesc așa din când în când și după aia iar cad așa. Nu, eu nu sunt naivă, știi, dar de multe ori nu spun omului în față. Pentru că știi... așa. Eu cred că am prea mult cum simt. Exact, Da, și eu la fel. Serios. Faza e că tu te gândești, deci oamenii muzică. buni și spre și așa, care nu sunt falși și nu știu ce, se gândesc, băi, eu n-aș putea să fac niciodată așa și te gândești că nici celălalt nu i-ar trece prin minte. Mi-aș fi dorit și chiar îmi doresc să mă schimb. Și eu la fel. Serios, de multe ori, mamă. Să ai curaj să le zici pe față, da? Deci știi cum e sora mea, n-are ce treabă una cu alta, nu semănă din niciun punct de vedere. Toate vreau să fie bine și tupeistă și a reușit absolut tot ce a făcut la vârsta asta, tot. Învăța să mai zic. Câți ani are? 25, dar are un zici care 50 de ani cum gândește. Deci că e trecută prin toate, prin apă și foc. Toată mă oftică așa, că sunt prea supărită. Că n-am cum să mă schimb, cât am discutat eu cu mama, cu tata, cu prietenele, cu toți mi-au zis același lucru. Nu pot. Ai văzut și când mă abțin câteodată. Uite și acum te-am văzut pe tine pe canapea că plângeai, știi, mamă, cât mă abțineam să nu... Asta e contagioasă, ea la ei contagioasă treaba. Și sunt sigură că o să se întâmple multe în casă așa. Nu. La mie îmi place mai mult. Nu sunt chestii care sunt Nu din astea, da. Deci Bă, eu nu văd la niciuna Deci din o să mă noi. schimb eu. Adică după ce o să ies afară total schimbată, știi? O să ies din casa asta. Eu nu văd la niciuna din noi chestii... Dar o să mă răcesc. La mine în casa asta nu o să mă schimbe probabil. Nu o să aibă... La mine o să-mi dea încredere în mine. Asta. Și deja mi-a dat încredere în mine și chiar sunt mai sigură. Da, și Pe mine cred că o să, nu că o să mă schimbe, dar o să am de învățat. Da, asta. o să ai de învățat, da, așa. Dar nu vreau să mă schimb. O chestiuță mică, o ții acolo, după aia mai vine una. Da, Pentru că și o rezolvi. pentru că eu nu vreau, mie nu-mi place să mă cer. Dar de ce? Dar nu pot, nu suport ideea asta să mă cer cu cineva, nu suport. Dar nici la mine, dar și care faza, o chestie mică poți să o rezolvi mai ușor decât dacă se adună. Dacă sunt mai multe chestii mici și o să fie o chestie mai mare. Deci nu, aș fi înțeles, aș fi tâmpită să port din așa ceva. Pentru ce? Avem case, avem de împărțit, ce avem? Bă, chiar suferi de ceva. Eu? De ce sufăr? De claustrofobie. Nu, deci chiar ai ceva pe suflet. Eu? Da. Sufăr, dar am fost dezamăgit așa de ce s-a întâmplat aici. Și asta am zis. Eu am fost dezamăgită doar de mamă. Înțelegi dacă ești fată de șapte. De cine? Și înțelegi De mamă. cu siguranță. Pentru că nu este competiție între noi, dar este între ele.